gamerul Cosmin și bine v-am găsit la al 10-lea meu episod de Counter-Strike 1.6 România. Sper să vă placă acest episod. După cum bine observați, vorbesc cam repede. Terorist. A deștepților, unde mergem? Oh, ce frumos eram! Nu, nu te scufunda! Tot ce mai rămas de la mine e arma. Să vedem mai de aproape. Unde e fabricată? Oh, Doamne, ce doră mi-e de mine! Hehe, ce-mi fac să mă joc cu arma? Fugi! What the... Mama. Fața a fost spărmată. Tu ce vrei, mă? Ah, nu, zice că și tu ai murit. Nu, de ce? Da. Păi cam asta a fost și pentru episodul de astăzi. Nu uitați să dați like, comment, share, subscribe. Eu am fost gamerul Cosmin. Iar până data viitoare, la revedere!